Agenția de turism. Am înțeles că doriți să plecați în Statele Unite în vara asta? Da, la nunta verișoarei mele. Câte bilete de avion doriți? 3. Mergeți dumneavoastră? Și părinții mei. Ați mai zburat cu avionul? Nu, e prima oară. Avem în momentul ăsta niște bilete de avion, dar să știți că e cam scump. Păi nu știu, cel mai ieftin care îl aveți. Nu vă interesează dacă e zbor direct sau cu transhumanță? Nu. Ce e asta transhumanță? Cu mai multe opriri, cu mai multe halte. Prima haltă o aveți la Amsterdam. Amsterdam. Următoarea transhumanță o aveți la Berlin. La unde? La Berlin. În Germania, da. De la Berlin vă duceți la Moscova. Moscova. Și Moscova după aia direct New York. Nunta este chiar în New York sau unde? Nunta nu e chiar în New York, e în San Francisco. Păi să știți că e distanță mare, adică între New York și San Francisco e distanță mare. Doriți să mai luăm o transhumanță pe o rută locală? Da, dar să fie tot așa ieftină. Dar în cât timp ajung? Toate drumurile astea, în cât timp ajung? 3 zile. 3 zile, domnule? Păi ce dracu, păi, dar merg pe jos până în New York. Ceva mai ieftin și mai direct, așa, o transhumanță de 2 zile. Vreți transhumanță de 2 zile? Da, să fie de 2 zile măcar. O să fac legătura la un coleg de-al nostru, de la ticketing, de la aeroportul Otopeni. Rămâneți în telefon să nu închideți. Spuneți-i domnului colegului meu de la ticketing, pentru că astea sunt niște zboruri cu niște avioane mai speciale. E vorba despre avioane cu erecție. Deci, neapărat, 2 transhumanțe la avionul cu erecție, da? Da. Nu provoacă greață astea cu erecție, nu? De ce să... Păi nu știu, am mai auzit că au alții grețuri la avion. Să nu fie mamei mele rău. Mama a mai zburat vreodată? Nu, n-am mai zburat. 2 secunde vă fac legătura la colegul la Otopeni, la ticketing. Bună ziua, Traian Voia de la compania Shipper, spuneți? Bună ziua, am vorbit cu colegul dumneavoastră pentru un avion San Francisco cu 3 transhumanțe. Ce vreau să vă rog este prea mult cu 3 transhumanțe, că mamei mele are greață de... Nu știu, să nu-i fie rău, că e prea mult timp. Și aș dori unul cu 2. Am înțeles. Avion cu erecție. O întrebare, doamna este fițoasă? Spuneți că are greață? Câteodată. 3 persoane, nu? Da. Dânsul v-a prezentat oferta care i-am trimis-o eu cu 3 scale, cu 3 transhumanțe. Adevărat? Da. Eu am vorbit cu el știa și de oferta asta cu 2 transhumanțe ca să ajungeți dumneavoastră mai repede. Bilete high cost, să notați dumneavoastră high cost și cu doar 2 transhumanțe. Astea zboară mai repede pentru că, nu știu dacă v-a explicat colegul, sunt avioane cu erecție. Noi avem avioane comerciale și cu reacție, dar astea au probleme din cauză, nu știu dacă ați văzut la știri cu norul vulcanic, au probleme și ca să evităm orice complicație, zburăm cu avioane cu erecție care zboară mai tare, e mai indicat. Așa, deci avioanele astea cu erecție sunt mai iuți și ajung mai repede la destinație. Problema este, dumneavoastră am înțeles că aveți nunta la San Francisco. Da, aș dori și eu să fie o transhumanță de asta locală. Aici trebuie să vorbesc cu colegii mei pentru că noi organizăm doar zboruri care pleacă din România. Dumneavoastră știți limba engleză? Italiană, știu. Foarte bine, pentru că noi nu avem zboruri directe și trebuie să vă luăm legătura cu cineva de acolo. Trebuie să vorbiți dumneavoastră pentru transhumanța locală între New York și San Francisco. Puteți să vorbiți puțin? Sì, allora dimmi cosa vuoi che ti parlo. Am înțeles. La engleza care o știți, o să mai facem o transhumanță la Milano. Da, dar să fie în timp scurt, asta mă interesează pe mine. Și zburați de acolo. Deci nu vă afectează deloc la partea financiară. Ok, păi să rămân așa. Treaba este ok. Deci notați dumneavoastră, aveți 3 bilete a câte 640 de euro, însemnând 1920 de euro. Și pentru transhumanța locală mai sunt 3 bilete a câte 240 de euro, însemnând 720 de euro. Deci dumneavoastră veți avea un total de 2640 de euro de plată. 2640? Cu totul, acum chestia asta rămâne între noi. O să ajungeți la 3000 de euro pentru că trebuie să-i dați ceva și băiatului de la Milano, că știți că intermediază și să știți cum e. Deci 3000, ce să mai, ca să nu... Vi se pare ok? Da, acum am și eu o întrebare pentru noastră. În banii ăștia de 3000 de euro am și eu măcar masa asigurată pe avion, că știți cum e.
Atâta drum până acolo. Deci aveți masă, singura problemă este pe ultima transhumanță Milano-New York. Nu știu dacă au băieții local pe New York-San Francisco, dar pe ultima transhumanță nu aveți masă, aveți doar băutură, ceea ce părerea mea e că e foarte bine, mai ales că mergeți la nuntă, ajungeți gata pregătit. Numai bine. Eu vă fac biletele și vă aștept la aeroport, deci căutați noastră firma Ship Air și întrebați de domnul Traian Vuia biletele high cost pentru New York. High cost? 6 bilete high cost pentru New York. New York. Haideți că vă fac legătura. Unde să-mi faceți legătură? La colegul meu. Haideți că discutați cu el cel mai bine. Sunt doar cu partea de ticketing și discutați cu dânsul. Ok. Bine, vă doresc o zi bună și vă așteptăm la aeroport. La revedere, călătorie plăcută. Alo, da? Bună ziua. Bună ziua. Sunt din Suceava, am vorbit cu colegii dumneavoastră. Când aș putea să vin la aeroport? Păi, stați un pic, lămuriți-mă despre ce e vorba. Păi transformanța spre New York pentru nunta la verișoara mea. Ați putea veni la aeroport săptămâna asta? La Otopeni? Nu știu, aici la Suceava, dacă puteai rezolva la aeroport. Da, compania Shipper nu are boarding pass-ul pe Suceava. Păi cum să facem atunci? Că până la București nu pot să ajung. Bun,